Salutare prieteni și bine ați venit! Cât de important este uleiul de somon în alimentația câinilor și pisicilor noastre. Haideți, dragi prieteni, să vedem împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare prieteni și bine ați venit! Astăzi o să vorbim despre câini și despre pisicuțe, mai exact o să vorbim despre uleiul de somon, cât de bun este în alimentația câinilor și pisicuților, dar și la ce le ajută mai exact. Dacă în caz că și tu deja folosești ulei de somon la câinele sau la pisicuța ta, lasă-ne, te rog, un comentariu și spune-ne cât de mulțumit ești sau dacă ești mulțumit sau nu de uleiul de somon. Eu îl folosesc de câteva luni și sunt extrem de mulțumită și vreau să împărtășesc și cu voi acest lucru și să vă spun câte beneficii au animăluțele noastre de companie datorită uleiului de somon inclus în alimentația lor. Aici și cățelușii cu mine și mai fac un pic de gălăgie. Uleiul de somon este foarte bun și ajută la foarte multe lucruri, cum v-am spus și mai devreme. Dacă vreți să aveți o pisicuță sau un cățeluș sănătos și să-l aveți mai mulți ani alături de voi, puteți să optați pentru uleiul de somon pentru că ajută la multe lucruri. În primul rând ajută pielea cățelușului sau pisicuții, dacă în caz că are probleme cu pielea, are enzime, se scarpină foarte des, are roșață pe piele. Ajută la blăniță dacă în caz că blănița este mată, este fără strălucire sau dacă năpârlește în exces sau are pete pe blană, lipsă de păr, să zicem așa mai exact, ajută foarte mult uleiul la acest lucru. Dacă în caz că cățelușul sau pisicuța voastră este mai în vârstă și atunci este mai greu ca să se miște sau ca să umble, să știți că uleiul de somon ajută foarte mult la întărirea sistemului imunitar, dar ajută și la oase, le face oasele mult mai puternice și se pot mișca mult mai ușor. Dacă cățelușul sau pisicuța voastră este tristă, apatică, fără lipsă de viață sau fără chef de a face ceva, atunci, pentru o bună dispoziție, puteți să îi includeți în dietă sau în hrana ulei de somon. Ajută cățelul ca să aibă o inimă sănătoasă și să îi se oxigeneze sângele foarte, foarte bine. Uleiul de somon ajută și la inimă, cum v-am zis mai devreme, și la articulații, să aibă articulațiile flexibile, să se miște mult mai ușor, să fie mult mai bine dispus. Dacă în caz că aveți puișori de căței sau de pisicuță, atunci ajută foarte mult în dezvoltarea sănătoasă a câinilor sau a pisicuțelor. Ajută la foarte, foarte multe lucruri. Mai ajută și la un creier sănătos. Este foarte bun atunci când avem cățeluțe sau pisicuțe gestante sau în perioada când ele alăptează. Și la puișori de câini și pisici, cum v-am zis mai devreme, ajută foarte mult. Este un ulei natural. Se poate da la toate rasele de câini și de pisici, și că este de rasă și că nu este de rasă, mai ales acum pe perioada iernii. Conține omega-3 și omega-6 care ajută foarte mult și are mulți acizi grași, dar aveți grijă dacă în caz că aveți un cățel sau o pisicuță care este mai grăsuță, atunci aveți grijă cât ulei îi puneți. Uleiul de somon, dacă este administrat corect și dacă este dat corect la animăluțele noastre, le ajută și au o mulțime de beneficii. Dacă facem exces de somon, poate să fie și reacții adverse. Dacă în caz că facem exces sau poate unele animăluțe nu suportă uleiul de somon. Dacă ați dat ulei de somon pe mâncare, niciodată așa cru, tot timpul puneți pe mâncare. Dacă în caz că vedeți că cățelușul sau pisica are niște reacții adverse după ce a consumat uleiul de somon, cum ar fi diarie, greață, vărsături, chiar și balonare, atunci nu-i mai dați și a doua oară, că poate că organismul nu îl suportă, dar în principiu nu se întâmplă acest lucru, dar se poate întâmpla. Dacă dați pentru prima oară, trebuie ca să aveți grijă. Dacă aveți o rasă mică de căței, cum îl avem noi pe Leo, un Yorkshire, atunci să știți că ajută foarte mult pentru că ei poate să-și facă treaba mare mult mai ușor și nu se mai constipă, deci este bun și pentru o digestie bună și sănătoasă la căței. Multe mâncăruri de căței, să zicem așa, mai ales de rase mici, dacă citiți pe ambalaj, acolo deja vedeți că conțin ulei de somon.
Deci, dacă vrem să folosim ulei de somon la căței sau pisici, este foarte, foarte bun, că ajută blănița, sistemul imunitar, îi ajută ca să se poată mișca mult mai ușor, mai ales dacă avem un animăluț care este mult mai în vârstă, atunci îl ajută foarte mult uleiul de somon. Uleiul de somon are numai beneficii, dar trebuie să aveți grijă, dragii mei, cum îl administrați și să nu faceți exces de ulei de somon. Uleiul de somon nu este ca să-i dăm pe termen lung, pentru ani de zile, este să-i dăm, facem o cură sau eu mai fac, le dau o dată sau de 2 ori, maxim de 3 ori pe săptămână ulei de somon și aia doar o masă pe zi, nu le dau în exces, de 3 ori pe săptămână le dau și așa le cam dau în permanență pentru că le ajută foarte mult blănița și o să vedeți după o perioadă de timp, când o să începe să dați ulei de somon la câine sau la pisicuță, o să vedeți cum îi se face blănița extrem de frumoasă, de lucioasă, sau mai ales dacă are probleme cu blănița sau înăpârlire. Dacă în caz că aveți un cățel sau o pisicuță care este mofturoasă la mâncare sau nu-i place mâncarea sau nu vrea să mănânce, iar puteți să-l faceți să mănânce cu un pic de ulei de somon deasupra. Chiar dacă îi dați pentru prima oară, o să vedeți că are un miros superb și îi face pe animăluțe ca să mănânce mai cu poftă dacă în caz că nu vor să mănânce mâncarea, dar aveți grijă ca să nu faceți exces de ulei de somon. Uleiul de somon nu este scump, eu am dat pe această sticlă undeva la 35 de lei de la Pet Shop și aici pe spate scrie exact cum puteți să îl administrați în funcție de kilogramele care are cățelul dumneavoastră. Numai eu v-am zis, eu le pun la câini cam o linguriță, mai ales la Leo că este mic, o linguriță peste mâncare și îi dau de 2-3 ori maxim pe săptămână, nu zilnic și aia doar o dată pe zi. Nu-i dați, dacă dați de 2 ori de mâncare la cățel, nu puneți de 2 ori, pentru că dacă iese în exces poate să creeze alte probleme și noi nu vrem să creeze probleme la animăluțe, doar să le ajute. Nu este atât de scump, trebuie să aveți grijă că după desfacere au un termen și ei de valabilitate, aia știe toată lumea. Puteți să discutați și cu medicul dumneavoastră veterinar sau cu farmacistul veterinar și să vă consultați și cu el. Dacă eventual că luați de la o farmacie veterinară sau de la un medic veterinar, acolo o să vă zică exact cum să îl administrați. Eu l-am luat de la Pet Shop-uri, se găsesc peste tot în Pet Shop-uri ulei de somon în diferite cantități, de diferite firme, cam toate firmele sunt aproximativ la fel. Eu din asta folosesc și sunt foarte, foarte mulțumită de el. Dacă vreți să vă fie și mai ușor, atunci îl puneți într-o sticluță din aia cu puf și stropiți un puf din ăla peste mâncare, este suficient. Nu trebuie să băltească uleiul în mâncare, să zicem așa. Și o să vedeți că aveți numai beneficii sau animăluțul vostru are numai beneficii. Mai ales atunci când avem un câine mai în vârstă sau o pisicuță mai în vârstă, ajută foarte mult pentru că poate din nou să se miște ușor, bineînțeles după o cură cu așa ceva, nu vă așteptați ca imediat. Sau mai ales dacă avem un câine care este extrem de activ ziua sau chiar mai face sport cu el, mai mergeți prin natură, atunci iar ajută foarte mult. Cora, v-am zis că sunt cu căței aici afară și ce să mai facem? Ne mai încurcă și ei un picuț. Ce-i, Cora? Vrei și tu? Ia uitați-o. Pe gazela mea. Foarte activă cățelușa. Vrei? Da, ei cunosc uleiul de somon că le dau des. Și pentru prima oară când le-am dat, tot așa, au mâncat foarte bine. Acum dărâmă tot. Dacă în caz că și voi îl folosiți, nu uitați să-mi lăsați un comentariu acolo să spuneți și voi ce părere aveți. Eu sunt foarte mulțumită și de aia am vrut să împărtășesc și cu voi acest lucru, ca să vă spun că vă ajută foarte mult animăluțele, indiferent că aveți un cățel de apartament sau că aveți un cățel de curte sau o pisicuță care o lăsați liberă sau doar în apartament. Uleiul de somon ajută foarte, foarte mult la alimentația, la o dietă bună, sănătoasă și echilibrată și la sănătatea cățelușilor, mai ales la blăniți, ajută foarte mult. O să vedeți imediat diferența. Pentru că conține omega-3 și omega-6 care ajută foarte mult și îi ajută și la un creier sănătos și la mai multe lucruri, cum v-am zis mai devreme. Dacă în caz că v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-mi dați un like, dragi prieteni,
să-mi lăsați un comentariu, să spuneți și voi ce părere aveți, dacă îl folosiți sau nu. Și puteți să distribuiți, să vadă și prietenii voștri, poate îi ajută și pe ei, sau poate nu știu de uleiul de somon, cât de bun este pentru câinii și pisicile noastre, și noi oamenii îl folosim și este foarte bun și pentru noi, dar mai pentru animăluțele noastre. Până data viitoare, dragi prieteni, eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Ceau, ceau!